Ziua toată lumea și bine v-am găsit la un episod din Ace Simulator. Este gratis pe Magazine Play. Ace Simulator. Sper să vă placă și să începem. Am jucat foarte mult. Am câștigat arme, nu am rămas fără bani. Am case-ul Wildfire. Să puțin. Haideți să deschidem câteva. Five seven to very Factory New. Foarte bine. Am cumpărat 28, dar am consumat câteva. Pe 7 Empire. Factory New. Foarte bine. De acum văd că îmi dă numai Factory New. Ala container. Uitați că am Famas Valence. Stai. Field testing. Super tare! Field testing. Desert Eagle, hai te rog, Desert Eagle cu Mito Dragon. Mă dați atât. Stați. Da. Stați, vă rog. Da, ar trebui să mai fie. Stați ca să facem un contract. Un contract, să vedem dacă avem destule arme. Le punem pe toate. Select. My inventory. Nu vreau arme din astea. Remove. Cum să ies? Uite, deci, stați puțin. Tech 9. Select. Stați, 1, 2, 3. Aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2. Select. Șapte, 8. Glock 18 Royal. Altă container. Super tare armă. Am pe fapt Empire. Field tested. O să mă și cu cât se vând, pardon, să mă scuzați. Da, și am uitat să vă spun, au apărut case-ul My Wildfire. Aș vrea să filmez și pe calculator, dar nu știu cum să mă conectez înapoi la acest canal. Dați puțin să mă câteva filmat 4 minute. 1, 2, câte cutii mai avem? Trebuie să ne uităm, trebuie neapărat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 ori 3, 15, 16, mai avem 17 cutii, 17, pardon. Acest episod va fi de 15 minute. Require Star Trek. Dacă era și Star Trek. Era Star Trek Factory New. Super tare. 7 Famas Mag 7. Sunt foarte field tested Star Trek. 17, nu mai știu câte am făcut.
Trebuie să mă uit neapărat la timp. Nu pot să upload de 15 minute, mai mult de 15 minute. Adică pot, numai că YouTube-ul nu prea rezistă. Trei, 3, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Mai avem aici 10 case-uri. Le vom deschide pe toate și vom mai cumpăra. Cinci minute. Să scrieți în comentarii, vă rog, please Gaben, sau Gaben please, sau cuțit please, sau red please, sau cum vreți voi, vă rog să scrieți și să vă abonați, să dați like, un share, un subscribe și voi face mai multe episoade. Să-mi spuneți, vă rog, AK4, spuneți în comentarii, vă rog, AK47, felul injectar. SSD 8. Da, și a apărut server pentru Hypixel pentru 0.14. Da, o să scriu în descriere serverul. Uite, stați. 7 și 8. 1. Deci 8. Cred că aveți un Perfect Zone. Tătărinia super tare. Ave pe elite build. Procură, te rog. AK47 din prima. Hai! Bowie knife! Da! Wellworn! Super, cu cât se vinde? O să îl vând. Nu o să îl vând, o să-l trimit prin Bluetooth unui prieten și o să fac și el episoade. Și 25 Meg 7 Praetorian Belvoir. Mai avem două case-uri. Îți vă las serverul în descriere, cum am spus încă o dată. Da, uitați, o armă roșie, puteți vedea aici. Factor new. Operation Warfare. Am cumpărat exact cât trebuie. Doar vă arăt. Stați 1, 2, 3, 4. Dar avem destul de arme. Stați un super cuțit.
weapon, cases, case. Stați, una. Haideți una, mai avem timp. Este nou fix, noaptea. Am uitat ca să mai ok. Gata. La revedere.